Și mi-e greu la fotbal. Măcar am câștigat, asta e bine. Stai. Iar cazul de meteorit sau ce? Iar mă duc să văd sau iar ceva din... Nu. Astea mă urmăresc deja. 1, 2, 3, 4. S-au pus la așteptare și cu aceea 5. Cred că o să fie o familie mare, sau cred că este, care mă urmăresc, că am luat și eu o bucățică. Hai să văd dacă tot este cărbune. Ce e asta, bă? Iar cărbune? Hai, lasă-mă. Eu cred că o să mai vină câțiva. Însă, măcar mai mult cărbune pentru camera mea. Rugați să puneți la toți un nume. Acesta, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Să scrieți în comentarii, iar dați like și follow pentru partea 3-a. Totuși, să nu uităm de cel mai mare membru a familiei Cărbuni, care este, cred că, mama acestora. Și îl cheamă Cărbunoiu, că e cel mai mare totuși, nu? Pa, și să nu uitați de like pentru partea 3-a, bine? E cea mai interesantă parte. Și cred că ultima, dacă nu dați like.